început, punem la vot procesul verbal al ședinței anterioare. Cine este pentru? Supunem la vot proiectul ordinii de zi. Cine este pentru? Primul punct, proiect de hotărâre privind numirea președintelui de ședință pentru luna aprilie 2025. În luna aprilie urmează președinte de ședință, domnul consilier local, Oprea Constantin. Avizul Comisiei favorabil. Cine este pentru? Punctul 2, proiect de hotărâre pentru modificarea anexei numărul 2 la HCL numărul 57 pe 26 aprilie 2024 privind aprobarea organigramei, statului de funcții și a regulamentului de organizare și funcționare al Spitalului Orășenesc Valenii de Munte ca urmare a reorganizării conform prevederilor legii numărul 296 pe 2023 privind unele măsuri fiscal-bugetare pentru asigurarea sustenabilității financiare a României pe termen lung, cu modificările și completările ulterioare. Ca urmare a promovării în grad principal, se impune modificarea statului de funcții la pozițiile respective, la 29 și la 23. Comisia 4 aviz favorabil. Aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii numărul 140 pe 18 noiembrie 2024 privind constituirea Comisiei de Selecție și nominalizarea candidaților pentru postul de membru în Consiliul de Administrație al Societății Prahova Industrial ASA pentru mandatul 2025-2029. Comisia de selecție și nominalizare a candidaților pentru postul de membru în Consiliul de Administrație al Parcului Industrial a fost aprobată prin hotărârea de Consiliu numărul 140 din 18 noiembrie 2024. Între timp, a încetat raportul de serviciu al uneia dintre membrii Comisiei, drept pentru care se impune înlocuirea acestuia. Vă supune spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisiile. 4 aviz favorabil. Aviz favorabil. 1. Aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii numărul 33 din 28 martie 2023 privind aprobarea regulamentului de atribuire, folosire, organizare și funcționare a locurilor de parcare în parcările de reședință din orașul Valenii de Munte. Ca urmare numeratelor solicitări ale beneficiarilor locurilor de parcare de modificare a intervalului orar de folosire a locurilor de parcare, propun modificarea hotărârii de Consiliu 33 din 2023 în sensul schimbării intervalului orar din ora 18:8 se modifică în ora 16:8. Față de cele prezentate, propun spre aprobare această modificare. Comisia 4 aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului pentru înregistrarea și radierea vehiculelor, ai căror proprietari au domiciliul, reședința ori sediul pe raza orașului Valenii de Munte, care nu se supun matriculări. Ca urmare a apariției ordinului MAI numărul 181 privind procedura matriculării, înregistrării, radierii și eliberării autorizației de circulație provizorie sau pentru probe vehiculelor, a intervenit modificarea regulamentului în sensul modificării plăcuței de matriculare. A intervenit un nou indicativ de localitate care trebuie cuprins în această plăcuță de matriculare. Restul prevederilor regulamentului sunt în mare aceeași. Comisia 4 aviz favorabil. Aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea prețului de vânzare a unor locuințe ANL. Au fost 3 cereri de cumpărare în blocul B20 ANL.
Sunt scoase la vânzare 3 garsoniere. S-a stabilit prețul de vânzare conform anexelor pe care le-ați primit ca materiale de ședință. Comisia 1, aviz favorabil. Comisia 3 aviz favorabil. Comisia 4, aviz favorabil. Aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind atestarea la domeniul privat al orașului Vălenii de Munte, județul Prahova, a unor bunuri imobile situate în orașul Vălenii de Munte, Bulevardul Nicolae Iorga, numărul 145. În conformitate cu legislația specifică, este necesară atestarea la domeniul privat al orașului a 3 imobile. Este vorba de clădire administrativă și cele 2 vestiare situate în incinta bazei sportive de pe Bulevard Nicolae Iorga, numărul 145. Atestarea se face în vederea respectării prevederilor legale 392 pe 2020 pentru inventarierea bunurilor publice. Față de acestea, vă supun spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisia 2, aviz favorabil. Comisia 4, aviz favorabil. Aviz favorabil. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici actualizați, depunerii cererii de finanțare prin programul multianual privind construcția de locuințe sociale și de necesitate, derulat conform legii locuinței numărul 114 pe 1996, republicată cu modificările și completările ulterioare, a devizului general estimativ și cofinanțarea în bugetul local a obiectivului de investiții, construire, locuințe sociale, blocuri de locuințe, P+2E, 12 apartamente, zona mediu. Obiectivul este depus spre finanțare din anul 2024. În conformitate cu prevederile legale, este necesară actualizarea indicatorilor tehnico-economice pentru a reflecta modificările legislative și modificările de pe piața construcțiilor. În acest sens, din punct de vedere tehnic, este vorba de construirea 2 imobile P+2 cu 12 apartamente, iar din punct de vedere economic este estimat un total al devizului de 10.700.000, din care construcții și montaj este 9.600.000. Față de aceasta, a supus spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisiile. Aviz favorabil. Aviz favorabil. Punem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economice actualizați, depunerii cererii de finanțare prin programul multianual privind construcția de locuințe sociale de necesitate, derulat conform legii locuinței, numărul 114 pe 1996, republicată, cu modificările și completările ulterioare, a devizului general estimativ și cofinanțarea prin bugetul local a obiectivului de investiții, construire 6 blocuri de locuințe, P+2+0, 84 apartamente, zona Zămiș. Este similar cu ce am prezentat anterior, este tot prin legea locuinței. Obiectivul a fost depus sintetic prin finanțare din anul 2024 pentru a reflecta modificările legislative și economice. Se supune spre aprobare indicatorii actualizați. Din punct de vedere tehnic, sunt 84 de apartamente grupate în 6 blocuri în zona Izănești. Din punct de vedere economic, valoarea estimativă totală este de 50 de milioane, din care CEP-ul este 33 de milioane 600. Față de aceasta, a prezis de aprobare cu proiect de hotărâre. Comisiile. Comisia 2, aviz favorabil. Favorabil. Aviz favorabil. Cine la vot? Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de ordine și siguranță publică al Poliției Locale a orașului Vălenii de Munte pe anul 2025. Planul de ordine și siguranță publică pe anul curent a fost redactat cu respectarea prevederilor ordinului de ministru al administrației și internelor, respectiv prin legea de organizare și funcționare a Poliției Locale, cu respectarea tuturor normelor, fără a fi apărut modificări substanțiale, așa cum am prezentat și la bilanț, în activitatea Poliției Locale, fie ca dinamică de personal, fie ca și de extindere de competențe. Cu titlul de informare, vă putem spune că avem operaționalizat accesul la bazele de date ale Ministerului Afacerilor Interne în îndeplinirea atribuțiilor de serviciu. Dacă sunt întrebări. Comisia. Comisia 4, aviz favorabil. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al celor
Centrului Cultural Nicolae Iorga al orașului Vălenii de Munte pe anul 2025 și estimări pe anii 2026-2028. Bugetul de venituri și cheltuieli al Centrului Cultural Nicolae Iorga se stabilește atât la venituri cât și la cheltuieli în sumă de 1.115.000 lei. Față de cele aprobate, vă supun spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Avizul favorabil. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Eu aș avea să întreb, iar aș pune întrebarea de ce șefii de instituții, mai ales care se află în subordinea Consiliului Local, nu sunt prezenți, mai ales împreună cu contabilul șef să ne prezinte bugetul respectiv, că poate avem unele întrebări de spus și nu avem cui. Da? Poate sunt unele întrebări sau interpelări în care nu are cine să ne răspundă. Aveți posibilitatea să chemați și în ședințele de comisie și să vă răspundă în comisie și nu mai sunt întrebări în ședința de consiliu. Dacă solicitați participarea reprezentanților aparatului de specialitate, vor veni și vor răspunde în fața comisiei. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Clubului Sportiv Orășenesc Teleajenul Vălenii de Munte pe anul 2025 și estimări pe anii 2026-2028. Bugetul de venituri și cheltuieli al Clubului Sportiv Orășenesc Teleajenul se stabilește atât la venituri cât și la cheltuieli în sumă de 1.400.000 lei. Față de cele aprobate, vă supune spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisia 1, aviz favorabil. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Spitalului Orășenesc Vălenii de Munte pe anul 2025 și estimări pe anii 2026-2028. Bugetul de venituri și cheltuieli al Spitalului Orășenesc Vălenii de Munte are prevăzut atât la venituri cât și la cheltuieli suma de 48.359,31, având un excedent la 2024 de 5,97 lei. Față de cele prezentate, vă propune spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisia 1, aviz favorabil. Aviz favorabil. Supunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Cracova Industrial Park S.A. pe anul 2025. Veniturile prevăzute în proiectul de buget al Cracova Industrial Park sunt de sumă de 9.555.000 lei, o creștere cu 6,39% față de realizatul anului anterior, iar la cheltuieli o sumă de 8.849.000 lei, cu o creștere de 2,98% față de anul precedent. Profitul previzional pentru anul 2025 este brut, este de 706.000 lei, respectiv net 407.000 lei. Față de cele menționate, vă supun spre aprobare prezentul proiect de hotărâre. Comisia 1, aviz favorabil. Cine este? Având în vedere că sunt administratorul unei companii care desfășoară activitatea în parcul industrial, nu mi-e clar dacă sunt în incompatibilitate pentru vot. De asta am vrut să știu. Atunci nu particip la votul ăsta. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al orașului Vălenii de Munte pe anul 2025 și estimări pe anii 2026-2028. Bugetul Primăriei Vălenii de Munte are prevăzut la venituri totale 85.504.000 lei, iar la cheltuieli 85.504 cu un excedent de 4.402.000 lei. La secțiunea de dezvoltare, respectiv la investiții previzionate pentru anul 2025, am previzionat suma de 58.927.000 lei. Față de cele prezentate, vă supun spre aprobare prezentului proiect de hotărâre. Comisia 1, aviz favorabil. Și ultimul punct, întrebări, răspunsuri, interpelări diverse.
Mulțumesc frumos!